ramuri care sunt verticale și nu au rod, se scot. Dar dacă ia că e verticală, dar are muguri de rod în cap, eu o las. Anume la Florina specific treaba aceasta. De exemplu, a trece mă cu la alt soi, așa ceva n-ați fie. Adică el nu are așa tendință de creștere. Tot ce verticale iar dăm jos. Aici sunt verticale, dar spre niculod le lăsăm. Ramuri care sunt verticale, nu au muguri de rod în vârf. Iarăși le dăm jos și respectiv, iarăși e vigoroasă, o dăm jos. Aici este care au rămas, au toate muguri de rod, pe acestea le lăsăm. Și mătrurile astea, tot lăsați aici eu. Nu e problema asta. Asta e tot e măr aici. Asta e măr, da? Da, e că aici e tot e mugur de măr aici. Aha. Nu se lasă de fiecare. No. El este tot se lasă mai departe. Dați vă rog și catru și ăla. Dar eu să cotem că aici e rod. Și aici e rod. Și aici e rod. Așa. E soi de măr Florina. Deci n-a să dai cu. De aici de unde să tăi. Și dacă se dăi? Nu, dar se dăi. Poți să dăi, poți să nu dăi. El ia că vezi, are inelul ăsta. Așa, așa. Și trebuie să-l tăiem inelul. Nu e corect, eu vă zic. Noi, acum ia se recomandă de lăsat un pic de cepșor. El trebuie să dăi, uitați să-l lăsat un pic cepșor. El a dat două formații și nu încărcat cu rod. Bine, ia că uitați, da, vedeți? Dar în caz că noi n-avem nevoie să dăi acolo cepșor. Dar pentru ce să nu dăi, dar cine încurcă nici? Nu, dacă el crește pe Ia n-ascultați. Noi trebuie să-l tăiem de aici. Ia nu uitați, vedeți ramura aceasta. Eu da, fost trecut la ce? Odată ramura, da? Ramura asta nimeni mai fructiv încă 2 ani de zile, da? Aha. Eu pe asta o scot, rămâne alta în loc. Aha. Așa, da. Dacă, de exemplu, eu am să lăs și am să fac tot și fără cepșor, ca să vedeți totul ăsta cepșor mic. El nu a dat nimic. În cazul când eu am scurtez un pic din anul acestuia, el de la muguri dormit să înceapă altă creștere. Și în modul ăsta eu să am cu și regenera. Dar dacă fac tăiere la inel, cum trebuie, el gata, aici eu n-am creștere în zonele astea. Rămâi fără miere. Deci ei trebuie cât de cât un pic măcar de lăsat, anume în livezele astea super intensiv de măr. Așele că nu fost înainte de vremuri, da, spune că trebuie tăitură, trecere. Da, dar acum la momentul de față vă spun că se cere chiar un pic de lăsat o lecție cu începuleț ca să avem de unde regenera noi forma respectivă. Și iarăși, care sunt verticale și le dăm jos. Aici ia, avem iarăși, uitați, verticală, dar avem și rod, pe asta putem să o scoatem. Aici e verticală, iarăși o dăm jos. Scoatem jos și respectiv mai departe facem vârful. Asta lăsăm la fructificare. Ia să încarc cu rod, dar să leșe și la anul noi putem să o dăm la cep, așa ramură. Și aici vârful lăsăm, ia că putem să facem trecerea în modul în cauză. Păi și aceea e perlungă, nu se poate... Eu v-am spus că are rod. Nu, să... păi deasupra, mai sus. Uitați-vă ce se întâmplă, dacă eu o tai pe dânsa, provoc la creștere. Și respectiv nu-i bine veni pentru miere în cauză. Așa cum este e, da. Nu așa se efectuează scurtări. Eu, în general, acum măr tendințele este italiene și franceze. Se numește una linia continuă. Ce înseamnă aceasta? În cazul când... Uitați-vă, îți vă lămuresc un lucru. În cazul când la mine ramura e de rod, dacă, de exemplu, am ramuri de rod, dacă eu fac scurtarea, provoc la creștere, aici ea, calitatea la mierile este mai slabă decât când nu aș face scurtarea. Am înțeles. Deși ea nu prea să recomandă lucrurile astea, adică să lasă tăitura să meargă mai departe liberă, fără să provoc o creștere pe ramura în cauză. Înțelegeți? Eu trebuie să fac numai scurtări în cazul când eu vreau ca ramura mea să crească mai departe. Ia că, de exemplu, la mine ramura trebuie să ducă pe direcția rând, eu trebuie să completez zona respectivă. Eu fac scurtare, mi-a să-mi dă-i creștere și respectiv îți vin încoace. Aici iarăși pot să fac o scurtare, deoarece iar pot să vin încoace cu dânsa. Dar ramurile care vin în rând aici, absolut ori le scot de tăt, ori le lăs fără scurtare. Înțelegeți? Nu se permite nuanțele astea scurtări. Eu dacă am să fac scurtările în cauză, cum multe ori fac nuanțele astea, asta e prostie foarte mare. Dar până aici se că o treime de tăi din creștere. Cum? O treime, așa se spune, o treime de tăi din creștere. Eu n-am zis așa ceva. Nu, înainte, dar vă spun, oameni buni, vă spun că absolut nuanțele astea trebuie de făcut, nu se efectuează la momentul de față tăieri. Nu se efectuează scurtări, adică. Ori suprimare, scoate de tăt și se scurtează ramura anuală numai în cazul când trebuie să cresc pomul mai departe. La Florină, și specific anume, care se deosebește de toate soile, că este soiul Florină.
anume un lucru care îl deosebește, trebuie de făcut șepuri de ramuri care lăs câte 2-3 mai lungi pe pom, șepuri de 30 cm, că vezi ramura asta mai groasă. Lăs așa tipuri de șepuri, anume la florină. În rest la nimic, din ce cauză, deoarece am spus că e fructifică pe ramuri des lungi. Dacă eu, ca să provoc lamuri ca vă 3-4, trebuie să lăs un cep mai mare. Dacă lăs mic, și eu primesc eu, numai două lungi și fără rod. Dacă lăsam, cum am spus, cum am arătat din start, aleș mai lung, el face, de exemplu, vreo 3-4 lăstari care ies și plin cu rod. De exemplu, ramura în cauză, e are poziție nu chiar bună, eu o fac până la un cep de 30-40 cm. Respectiv, care ramuri pot să mai lăs la cepuri de tipul istia? Cam este, mai multe nu le-am care lăsa. Și cam este principiul. Nu trebuie de ninat de lăstărașii ăștia mici de scos. Nici într-un caz. Asta e roada noastră, nume la soiul în cază. Respectăm axul central, respectăm baza, am lăsat una, două ramuri de schelet, 3-4 ramuri de schelet, respectiv aceste ramuri de schelet, ele tăi sunt încărcate cu rod, ax este, creștere este, tot normal. Pentru ce noi trebuie să-l șocanim și să-l lăsăm fără de roadă pe dânsul? De chiar mult potențialul lui el, mult trebuie să fructifice foarte mult. O întrebare, dar dacă el ia 3-lea an și are multe de rod, se poate discos? Da, în cazul când e al 3-lea an și e oculat pe portaltoi 106, el încă trebuie de dat din roadă jos și de provocat la creștere pe dânsul. În cazul când e a 3-lea an și e nouă, nici într-un caz, nu stai, să lasă să rodească, să-l inhibăm creștere. Adică în funcție de portaltoi, tăierile sunt diferite. Vă spun că în funcție diferit, pe aceea în funcție de irigare. Dacă am irigare, e un lucru, dacă nu am irigare, e tot alt lucru. Și adică toate lucrurile astea sunt diferite. Cam este, și întrebări sunt pe pomul este, cine vă clar aici? Dar soi campion. Campion. Campiona, el e, mă țin că pe aici era cam aproximativ cum... E cam așa crește campion, e că e modă aici. Cum e și el, ea? Așa crește sau nu? Alaveți sau nu alaveți? Alam. E că e cum e cam în modul ăsta, cam merge ca goldenul. Respectiv, la dânsul mai mult tot trece, dacă știți trece. Lăsăm ramuri de schelet. Una, două, trei, patru. E că toți vede că asta e impusă, asta e a patra. Una, o dăm jos. Mai departe, ramurile sunt alte și crește vertical, le dăm jos și facem treceri. Aici deja putem să mai scoatem din deși care sunt mai lungi. Facem treceri mai departe și scurtăm ca să crească ramura în direcția respectivă. Iarăși, astea le dăm jos, lăsăm ramura să crească mai departe. Care sunt verticale, iarăși le scoatem. Respectiv, nimeni mai departe, nu trebuie să-mi crească pomul. Aici trebuie să oprească, nu al scurtez. Așa îl lăs. Aici, ia. Ramurile în caz. Care am spus că sunt ramuri de schelet? Una, două, trei, patru. Ramura asta concurează cu dânsele. Jos. Oh, nu, astea sunt ramurile și trebuie să uităm așa. Ramura aceasta concurează cu asta. Întotdeauna ramura mai de sus trebuie să fie dezvoltată mai slab ca ramura mai de jos. Adică ramurile de jos trebuie să fie mai puternice ca aici de sus. Dar la noi și prinește. Aici de jos sunt mai slabe ca cel de sus. În cazul ăsta trebuie de făcut scurtări mai severe la ramurile în cauză. Aici de sus cât de cât să le oprim din creștere și le dăm voie la aici de jos să dezvolte mai bine. Ia că tăi aici în partea asta, uitați oameni buni, v-am spus, au făcut scurtarea, au dat o mătură. Care e efectul la mătura asta? Nu e nimic, aici ea, el, dacă nu era scurtat, era plină de rod, ramura asta anul ăsta s-a orizontalizat normal cu rod. Dar în cazul ăsta că el a scurtat-o, a făcut două mieri și crește mai departe. Deci așa ceva nu se permite, deci ea că a făcut așa o treie și a lăsat fără scurtare. Și tot în modul este ea, aici mai sus, făcut treierile în cauză. Și ramurile este mici și nu vă uitați la dânsul, că el e ceva. Cu smerile, da. E normal, aici așa și lăsăm. Și respectiv la mine pomul care e situația cu dânsul, eu trebuie să-l cresc în sus, trebuie să ajung ea ca până în zona asta. În cazul ăsta eu scurtez axul să crească mai departe. Și am spus scurtăm ramuri care se ducă pe rând în direcția aceasta. Și ramura, de exemplu, dacă trebuie să ducă în direcția respectivă, dacă ele deja s-au completat, în cazul ăsta nu se scurtează absolut deloc. Întrebări la pomul ăsta. Haideam la pierzi. Cum este clar? Mergem la pierzi. Unde și? Păi ce e aproape? Cireșul. Cireșul mai la vale. Cireșul mai la vale. Părul îl conducem după forma de coroană piramidă mixtă. În ce costă forma respectivă? Are un trunchi de până la 50-60 cm. Trebuie să fie urmat de un ax bine dezvoltat, axul este, în jurul căruia la bază trebuie să avem 3-4 ramuri de schelet amplasate uniform în jurul axului.
Noi câte avem? În primul rând, primele două trebuie pe direcția rândului, ia câte una, două. Și altele două și în cruce. Una, două. Care ramuri sunt plus la noi? Asta, merge ramură în plus și respectiv ramura asta. Ia câte-le, sunt ramurile care se duc în jos. Așa, ne uităm așa după schelet. Acum mă uităm iarăși la schelet, cam ce ramură concurează cu axul. Care ramură mai puternic cu axul? Ia câte-le asta, ia de ce? Asta, jos. În cazul ăsta, uitați-vă un nu la păr și se face. Am spus că problema lui e verticalizarea, crește vertical. Cât de cât provocăm să crească ramurile orizontale, să fac șepuri bulgărești. Ce înseamnă asta? Șep în unghi. Ia ca modul este ea. Al vedeți? Ce se întâmplă? În cazul ăsta de sub de și când faci orizontală. Mă înțelegeți? Adică șep bulgăresc, anume la păr nuanțele astea de făcut. Și iarăși, ce ține de schelet, cam am făcut și ține de ramurile de bază, acum se începe frizură. Am luat ramură și crește vertical, dăm jos. Și anume mai verticale. Și respectiv... Nu se ridică normal. El a să încarci cu roada. Încărcat cu roada, ia ca așa. Așa. Așa la tot o scoate. Mai aici iarăși ne uităm, nu avem furculiți de tipul respectiv, îl dăm la rod. Cușa, cu stați, stați. Am ușit cu unul la slăcăie. Mai multe moași rămâne buricul netăiet. Da. Și iarăși, respectiv aici, ramurile, uitați, scurtarea a fost făcută în an, trecere la orizontalizare. Adică la păr, tăci și trecem spre orizontalizare. În afară facem trecere. Ia cătălim în afară, iarăși aici am făcut tăt. Să meargă în afară, asta așa și o lăsăm, vertical le dăm jos, aici iarăși le dăm jos, ramura care tot în plus, asta ramura la mine n-are niciun efect, e jos, se încurc una cu alta, e jos și trecere. Aici stă iarăși trecere, adică în afară scoatem absolut tot și ramura dăm în afară. Aici este iarăși le dăm jos. În afară, aia este care vigoroasă, le dă jos, asta poți să-l lăsa la încărcat cu rod, fructiv, că ești pe 2 ani în zi liber, poți trec în partea asta mai de jos. Și treceri iarăși la formațiuni de este slabe, care ies în afară. Dacă trebuie să ieși ea. Dacă asta două se ia tot. Da, și tot trebuie scoasă. O, ce scâtul, dar ne tot părea, tot în modul este, ia? Așa, și am cumva cu vârful. Aici, ia, uitați, vârful nostru în partea asta este tare mult concurează cu dânsul, le dă jos. Asta e jos. Aia este, le dă jos. Și respectiv, aici pot să fac un cepor. Și respectiv unde ajung cu vârful, eu aici îl scot. Numai ăsta care vârful scurtează, ăsta altă iarăși le lăsă în modul ăsta. Dacă vrei mai înalt să duc. Da, dacă vrei un pic mai înalt. Dar el trebuie să ducă mai înalt, deoarece eu de pe dânsul trebuie să am ramificația ca în zona asta. Și trebuie să am roadă. Și respectiv la anul el, când îți fac ramificații, eu să-i fac trecere la o creștere orizontală. Înțelegeți? Poftim? Jos. Poate, da, dacă vrei să vrei. Tare, nu încurc, dar să-l dăm. Dacă și teoretic, da, să-l dăm jos. Dacă practic, las. Trebuie să plană din plină. Eram vește mititie așa, am luat și am trăit și cresc mare. Și-o dat ca tufare de jos. Anul este, de exemplu, anul viitor ramurile în cauză fructifică și ați concurez iar cu axul. Iar o scot sub un șe bulgăresc de supra. La anul viitor pe asta scot. Și așa numai ramuri noi pe ax, respectiv bază și iar format. E la anul? Da, fără probleme. La anul pe asta de roadă. Ia cătele, uitați, vedeți asta. A fost ramura asta, asta a fost cum e asta anul. Da, da. Și eu sunt încărcat atât cu rând. Și la anul o să fie vă. Da, de 2 ani două roade, da? Da, la vară. Da, la și dați mai altceva. Hai la un șirin. Da. Haideți, ce se întâmplă? Încă un pic, încă mai crește anul ăsta și tractorul acolo nu se poate băga, de-aia nu se fac lucrări cu... adică întreținerea solului pe rând. Una la mână, a doua la mână, unghiul ramurilor e prea mare, a fost conceput deodată. La ramura asta unghiul e normal. Uitați-vă la ramurile astea și unghiuri are. E prea jos. Ce se întâmplă? Anul ăsta se încarcă cu rod, suplășințat tot. S-a dus jos, e problemă. Unghiul la ramura asta, adică la ramuri în cază, asta cu tot altceva și cu tot e mai bun.
Așa, care e scopul în primul rând tăiere? O problemă foarte mare la piesic, am spus că tare se duc toți creștile la vârful, să rămâne zone de garnicionizat și zona avem fără nimic. Deci îi de dorit ca pe zonele în cauză, cât de cât de lăsat pe un șef în zonele în cauză. Adică cum putem noi, cum nu putem, dar ceva de lăsat în zonele în cauză, că poate și un an, doi, noi putem chiar să ne întoarcem dișa, să o dăm jos și să facem altă ramură. Adică trebuie să avem ceva de rezervă. Da, și dar dacă nu-i problemă să o dăm jos, dar aici las fie la anul, de exemplu, am să o mai curăț, respectiv, și un zile eu pot să scot asta cu tătul și rămână ramură nouă. Mai departe, iar și crește vertical, le cam dau jos de aici. Aia este, așa ce e de la. Așa, ramura iarăși. Este, pot să fac iarăși un cep ca de tipul este ea. Adică mă stăr cât de cât în partea de jos a pomului, fiecare ramur de schelet, cât ceva să lăs. Da, asta ia. Asta tot e uscată, dau jos. Asta iarăși uscată. Și ăla se duce în centru, nu-i bine. Ia, ascultați ce-ați fi. A să dea o mătură. Da. Și eu am să o tai la anul și să fac la una orizontală. Da. Dar dacă nu-i lăs nimic. În general eu lăs pomul lemnul fără de creștere. Un metru de lemn gol. Fără. Da, da. Dacă e așa pe scale din mijlu pătele de scos jos. Că aici tot pot să fac încep. Asta e jos. 75% la pieță, stai 75%. Așa, mai departe, ajungem în zona de fructificare. Da, așa, și ține de zona de fructificare. Primul rând, trebuie să știm și mai bine fructific la noi persicul. Fructific cu arde de rod, dacă le scoarzele este ea, le vedeți? Este scoarz care normal fructific, respectiv, întotdeauna să ne orientăm să lăsăm ramurile astea de rod. Și ramură de anul trecut. Crește nu normal pe asta, o dau jos. Am lăsat creșterea aceasta la altă. Și respectiv îi lăs, dacă e tăiere clasic, care am spus cu șep și cu coardă, să lasă la vreo 10 muguri de rod, respectiv la bază lăsăm câte un cep. Aia este mici, poți să le lăs, nu nicio problemă. Și mergi vertical, vertical aici dau tot jos, lăs ramurile care cât de cât sunt dezvoltate normal, trebuie să meargă coada la pește, într-o parte și în alta. E că te-l modul este ea. Și respectiv mă duc mai departe până la vârf. La vârf găsesc o ramură care cât de cât e mai dezvoltată și fac trecere iarăși în afară. Și iarăși lăsăm în modul este. Aici iarăși facem tăierile și crește vertical, scoatem jos. Ne uităm care sunt ramuri bune de rod. Ramuri bune de rod, urăs la rod, ramură, poți lăs de din una cep să o facem. Ramuri de rod iarăși foarte bună, o scurtez. Aici ea le dau jos, coarde de rod bun, scurtez, tot așa mă duc și cam aud cam la înălțime și ei trebuie să fie și asta, adică și bătăt omul la un echilibru să fie. Ia că te le-ai și ea și cam așa l-am lăsat. Mai departe, ramura asta, ce cum să ieși ea? Nu e la loc, că crezi vertical, dar tot după să dau la un șef. Aici ea iarăși o les. Am tot aș scoate-o, dar respectiv mă uit că am roadă foarte bună, am coarda asta bună. Pot să-i faci trece și respectiv coarda aceasta o scurtez la fructificare. Coarda pentru fructificare foarte bună, iarăși scurtează la 18 muguri. Iarăși le dau peste jos, merg. Unii am roadă bună eu aici. Coardă bună de roadă, coardă bună de roadă. Înseamnă pe acestea le lăsăm, aici facem câte un cep. Modul este ea și cam tot la înălțime și ea piesele dăm jos. Ia că te-l iarăși aici. Ramura aceasta altă. Tot în modul este ramura roadă aici foarte bună, ăsta fructificat. Aici mărci, merge înăuntru, roadă foarte bună. Este le dau jos. Este iarăși le dau jos. Mă uit dintr-un să-l unii spate de făcut cep. Să vedea că de ce de făcut cep, dar am scos-o deja. Astea le dau jos de aici și mă duc iar și cam la nivelul acelalt, trebuie să opresc pom. Pe catele de ce. Și ramurile astea iar și un pic le scurtez în cazul când fac tăiere, cum am spus, tăiere clasică. Aici pot să fac un cepul respectiv. Ramura asta ia, am lăsat să fie lungă de ce.
Are niște pieți și poți să cutezi în partea aici, mai departe, cu ramura, că am văzut cu ramura care are probleme. Dacă acolo faci întreșire în afară, aici trebuie să o fac înăuntru, corect. Adică merg și dau vertical în jos și mă uit cam care cu ramura, eu trebuie să merg înapoi, să vin în pom, înapoi. Sau pot să-i fac în mod următor. Merg cu creștere intensă până la vârf și nu scurtez deloc. Ce trebuie după înălțime să o ajung. Adică o merg până sus. Iar restele două jos, care merg jos la creștere. Tot așa merg mai departe. Asta care e verticală, iarăși scoate. Iarăși aici ea, îi fac trece la aceasta, care crească decât unghiul sal înăuntru sal dău. Cătăriți, așa. Și nuanța smicele este nu e problemă foarte mare, dar pe decât le mai scoate. Uitați cepul din an. Efectul lui foarte bun. Nu, da, uite, asta e bun. O lăsăm mai departe. Ramura crește în jos. Scoasă. Și tot așa mai departe. Aici ați duce bine până în sus. Aici am ramura care trebuie să fac treceri la ramura respectivă. Și merg până în sus cu dânsa. Cam tot la același nivel trebuie să mă opresc. Așa, aici o întrebare. Da. De că tufa asta, că spre întinsă, dezvoltate, are roata aici, spate retizat doar. Da, că e pe el lucru. Da. În cazul este, ea, da, pe ce putem să faci mă retizat? Da, fiindcă el nu se desecționează. Nu e că tău asta, una, asta putem să o lăsăm, asta să arcuiască, nu-i problemă. Mai departe, tot e pe el lung, mult tare. La tine ca așa. Rezervă. Așa, le dăm jos. Uitați, ramură prea mult mizu și în rând, pot să-i fac treșterea, respectiv îți vină în coace. Cât de cât lămurim pomul. Așa, aia asta ia riguros, la un șep aici. Tot așa mergem pe Islam. Așa. Atâlis, aia este ea. Asta e uscată, e jos, uscată, e uscată. Și tot așa mergem mai sus. Eu mă uit că eu sunt și înghețat în parte de ea. Nu știu de lecții cu spate. Dacă uiteați, ramura asta e prea lungă. Asta da, eu aș scurta. Aici iar vertical, dau jos. Și merg până... Punem roadă aici. Aici e roadă bună. Sireșul salt. Așa. Tot așa merg până sus, cu ramura. Și aici e un drept, meargă la nivelul acelalt. Aici tot așa, cam la același nivel, e aici. Și acum care vedem care sunt mai un pic mai lungi, un pic mai scurte. Ia că e cam așa, trebuie să rămână piesic. După și, de exemplu, așa butonul roșu, și văd dacă o trecut din ghetul și el de primăvară, pot zi un pic să mai scurtez din trânsa, de exemplu, în modul dacă văd că e prea mult. Dar în cazul de față, mă gândesc lăsăm un pic mai lung și când ați din atunci, se poate făcut scurtările la florire. În cauză. Eu îi lăs. Da. După înflorire? Da. Dacă ne buton roșu. Buton roșu. Dar la mărți scoate așa? 31 iunie scoate. Dar la mărți nu altă roadă. Este. Dacă nu este septembrie, când vă uitați de pești și oameni. Că nu prindeați, mărul la noi e minunat. Dacă suntem în băgăune, cu ce probleme. Dar dacă suntem în nuanță, normal nu prea vă spus să îngheți mărul. Ramurile groase de cireș, e de dorit să le scoateți vara, chiar la recoltare sau după recoltare în dată. Sau chiar la recoltare. În rest și ține de tăierile care se efectuează în perioada de vegetație, adică în perioada rășii anului, cum suntem acum aia, se limitează la tăieri și ține la șep, la ramuri de la 2 până la 3 ani și scurtări la ramurile anuale. În cazul când noi avem, de exemplu, ramuri care cresc înăuntru, da, scot, dar nu scot cum de tădă, iarăși se lasă cepurile în cauză. Și când avem ramificări la vârf, dar pomii ăștia, îi văd că el, anul ăsta nu precreșteri au avut în trânsă. Astea nu se crește, se crește de 2 ani de zile. Când creșterile spre puternice, scurtează ramurile anuale la 60 cm, cum e în cazul respectiv. Și stați aici, vedeți cepul, foarte normal odat, la 60 cm scurtează. Dă o alte ramificații și tot așa mai departe, la baza lor, formează cireașa care e foarte bună. Dar pomul el e de lăsat, el nu a fost în parc tăiet
Uitați-vă, pomul fără de ax, ce înseamnă. Adică dacă nu s-au lăsat axul respectiv, toate ramurile au fost, ce s-a întâmplat? Adică toate au fost plășințit. Acum, în cazul ăsta, ce rămâne de făcut? Rămâne de făcut următoarele, adică noi cât de cât trebuie să dăm creștere înapoi la bază. Și în cazul ăsta, ce se face? Numai decât, dacă avem ceva mai la bază, mai puternic, se dă la șiep. Poftim. Și respectiv, ramura care unde am dat-o la șiep, se scurtează. În modul ăsta eu îți provoc aici creștere. Peste ani zile vin încoace înapoi. Deoarece eu am probleme și la tractor deja foarte mare. Și tot așa, adică cu fiecare ramură. Adică trebuie formate mai la bază șepuri și cât de cât ramură de dat înapoi. Să-i formăm, că s-o dăm pe rând. Că aici e destul încă să-și fost pomul ăsta, ia aici nu intră nimic deja. Aici e scopul, eu altceva nu pot arăta aici. Să-mi dați un pom normal la rădă și așa. Noi nu mai ducem în livadă, că nu răzbatem acolo. Aici normal. Și dacă ne oprim la unul sau nu faci. Nu, bine, acum nu cu fractul. Nu, vă spun, aici... Atât, dacă doriți... Cutui, tot îți de lăsat. Eu mă uit și acolo, da. Nu, eu vă spun așa, eu oameni buni, eu vă spun că nu tindeți pe așa tăiere. Asta nu trebuie, că așa ceva e bătaie de joc. Asta nu. E destul anul ăsta, uitați, el fructiv, de exemplu, anul ăsta, ia și-o făcut el. Toate ramuri la pământ. S-a mântuit cu dânsul. El nu a fost format dintr-o dată. Din start nu a fost format, așa că e problemă foarte mare cu dânsul. Sunt consultant local din sat Sagaidac și am primit invitație o foșă din sat, de-am o livadă noi, dar care lucrează pe alți sate, sunt livezi sădite. Și niște instrucții care sunt de acord că, cum am spus, eu am lucrat la livadă vreo 10 ani de zile, dar sunt informații care curățituri vin de psihotare cu efecte și măresc roada. E bine venit seminarul, foarte interesante noutăți și sperăm că s-a consolidat în sat satul. Și să sădi ceva gii și le vezi că va fi și locuri de muncă și este binevenit seminarul în orice caz.